Gata. Weeping Peninsula. Pe iac, pe ploaie, Iac, pe ploaie. Yggdrasil în față. Dar tu trebuie să o iei în spate, nu? Da. Păi nu mai admira copacul ăla că... Ia uite ce se întâmplă. Ha. Fugi. Deja îmi este viața pusă în pericol și nici n-am pășit Ia uite. foarte de mult pe acest... Opa. Pe acest tărâm. Bă, da. Bă, ce se întâmplă aici, mă? Bă, Ia du-te pe ăla, mă. băiat. Nu mă duc pe el. Stai puțin că o să ne folosim monoclul. Sau nu e monoclu, e telescop. Telescopul. E Acum. zoom. Ia uite-l. Bă! Bă! Bă, cum... Ideea e să nu-ți fie frică, să nu lași să Ah. știe că ți-e frică, înțelegi? Asta e Te toată... duci așa, cu tupeu și... Ca în filmele bune, știi, te ferești de săgeți. Da, Mamă, creaturi. animal cruelty. E. Nu știu dacă vreau neapărat să abordez această hartă pe aici, dar hai să încercăm. Că tu practic ai mai multe modalități de a ajunge înăuntru fortăreței respective. Uite, aici sunt multe bălți de sânge, mă întreb ce s-a întâmplat. Păi, s-au abătut unii și-au dat sângele. S-au abătut mult prea rău. Ah. Eu zic să te duci să-i omori pe toți, ca să faci level, să-i bați pe toți din nou. Mai rău. Cam asta trebuie să faci. Te duci și dai în ei. Bă, stai că mă deranjează ceva legat de sunet. Am impresia că e prea încet aici. Nu dau seama. Hai să punem la 3. Poți să-l bați pe ăla? Te-ți aruncă cu harpoane? Eu pot să-l bat, da, nu aruncă cu... nu aruncă cu harpoane, sunt săgeți. Harpoane. Săracul ied. Ce-ți dau, mă, iezie? Mamă, ce bionicle. Du-te, mă, pe el. Repede. Și dai. Aaaa. Opa. Nice. E atât de mare încât nu poate să te bată. Aaaa, ce se întâmplă aici? Ok, credeam că o să cadă, dar n-a căzut. Nu! Bă, Se ia arma asta în două mâini! bă, ce pui. Greșeală. Oh. Gata. Gata. Hai că a fost ok. A fost foarte ok. Ideea e că noi avem foarte mult... Am ratat ceva foarte important aici, Filip. La Point of Grace. Nu e Point of Grace, e harta. Dar am scăpat de Du-te, problema asta aici. Păi da. Ia uite acolo, ce castel misterios și întunecat, plin de pericole și aventuri ce ne așteaptă. Dar tu vezi că se ridică fumul în cer din castelul ăsta, e un fum aici. Da. E prima dată când observ chestia asta. Nu, au și nevoie de sobă, de lemne. Nimic. Nimic ca normal. Apeși pe ăsta și... Și aici dacă intri în raza asta de lumină de la checkpoint, dispare. E
destul de... ca să nu trebuiască să intri tu după aia pe hartă și să o elimini. A, Uite, avem harta acum. ce bine. Avem ceea ce pare ca fiind o mlaștină cu poison aici. Cred că e. Deci ăsta e castelul. Pe aici, cumva, pe sus avem o pădure cu niște ruine. Aici e un turn. Mișto. Și ceea ce e mișto la harta asta e că tu cumva faci și muncă de interpretare, știi? Adică te uiți și undeva unde pare ceva, știi, nu ești sigur, poți să te duci și să investighezi. Da, mi se pare foarte mișto făcut, așa că nu e totul incredibil de explicit. Cumva... Da, normal. Na. Uite, cum e aici, știi, e ceva ce poate abia observi și te întrebi ce e. Adică îți trezește curiozitatea puțin să explorezi. Asta mi se pare mișto, că au făcut o hartă care te motivează să te determină să vrei să explorezi lumea. Normal. Na. Bă, să știi că foarte multe hărți, gen, au cu nume, cu descriere, cu tot, știi deja ce e acolo, deja nu te mai... Da, și asta e adevărat, e trist. Da, uite aici, de exemplu, ce e asta? Sau chestiile astea, apar niște morminte, nu știu ce. Asta mi se pare mișto. E full harta asta de chestii. Și plină de chestii. Și asta e doar Și o ăla- hartă mică din toată harta. Știu. Da. Ăla e copacul principal, nu e ăla. Care? Ăla de lângă. Ăla mic de pe hartă. Ăsta nu, ăsta e un baby earth tree, așa, e un copac mai mic. Și ăla mare... Ăla un... mare ce... încă nu l-am pe harte, în sus, aici, pe undeva. O să-l Bă, descoperi. ce joc, bă. Da. Doamne. E mișto și să te uiți pe aici, prin mare, vezi? Uite ce mișto e desenat. Da, sunt foarte frumos desenate. Plus că, nu știu dacă observ, sunt niște inscripții Inscripții, pe aici, da. Asta voiam să te întreb care ce par a pui mei. fi șterse. Nu știu exact. Cred Uite că au aici. făcut așa ca să Da. nu zici că Uite și nu e aici. niciun scris. Da. Ceea ce adaugă la misterul jocului. Mhm. Noi de aici am plecat, în Church of Anticipation, așa se numește. Pe bune, acolo a început Da, jocul? aici am plecat, uite, ăsta, podul pe care l-am traversat. Ți amintești că mai era ceva aici în stânga, ne-am dus în spatele chestiei ăsteia, am mers în față și aici ne-am bătut A, da, mă, da, chiar. cu păianjenul ăla din... Da. cu membre. Și ne-au bătut și după aia ne-am trezit. Noi am căzut la în mal, apă, sau? am căzut în apă, practic aici, undeva, Aha. într-un tunel și... cred că ceea ce ar trebui să fie implicit în chestia asta, că auzi apa și așa, e că ai căzut în apă și apa te-a dus până aici, cumva. Gen, ai fost purtat ce de tare. curenți undeva prin subteran și după aia ai ieșit de aici. Ce tare. Da. Asta cred că ar trebui. Mamă, Și asta e și- insulă care... Ai fost? Da. Da, prin Wow. insula asta tot așa, ai o Păi și cum ajungi Ai acolo? o peșteră, Care te duce... da, care te duce aici, pe insulă. Și... Mamă, ce jocuri, bă. Da. Sunt fascinat unde s-a ajuns. S-a ajuns destul de departe. Da. Haideți să continuăm. Este la vorboraie. Și aici... hai înainte să mergem aici, să vedem ce cu mlaștina asta. Nu cred că mi-amintesc exact. Bă, ăsta e by far cel mai in-depth joc de la ăștia. De la FromSoft. Da, dar are și puncte slabe. Adică, da. Păi... Na. Da, normal, în momentul ce, în e care prea faci ușor? open world, e și mai ușor. Dar... Mie nu mi se pare neapărat ușor, adică... Probabil nu e ca Demon Souls, care am înțeles că era cel mai greu. Nu? nu știu
știu dacă Demon's Souls, s-ar putea să fie cel mai greu Demon's Souls. Eu așa am Dar auzit. din toată seria nu, Sekiro e cel mai greu. Ah, Sekiro da, e cel mai ăla greu da. combat. Știi că mi l-am instalat, dar nu aveam controller. N-am putut să-l joc, nu s-a putut juca. Cu tastatura n-aveai cum. M-am chinuit prea rău și l-am dezinstalat. A, ia uite mă ce aveai. Păi da, mă, eu pot să-mi folosesc Dă-le acolo. bagheta magică și de pe... Fugi, bă! Era să mor. Tu dă-le acolo. Că văd că le dai bine de tot de meci cu asta. Da, du de mișca lumea. Fugi. Ah. Da, e puțin tricky combatul pe... Da, pe cali e nașpa că nu poți să-l controlezi, n-ai cum să controlezi bine. Ui! Stai că... Am călcat în ea și mi-a dat poison. Se aude, mă. Păi, băieți aici, ia uite-i. Ce crezi că am scăpat de ei? Wow. E interesant. E poison Da. când intri în balta aia? Da, sau? e poison, dar ce interesant e că dacă mergi și după aia ieși, îți scade poisonul. Dacă intri și îți dai rolul, te scufunzi în dai- asta ții și și după mai aia mult. ieși... din cauza că plouă nu se... Se duce efect. Da, e ca și cum te-ai spălat. Dar dacă n-ar ploua, ar rămâne o travă aia pe tine. Ma. Putem să ne întoarcem mai târziu și să facem experimentul ăsta? Ia să vedem. Tot plouă. Trebuie să așteptăm puțin. E de acolo. Test time. N-ai level de făcut? Morning. Ai văzut călărețul? Nu. Era acolo, venea. Tot un călăreț de la negru. Tot plouă. Shit. Da, cred că trebuie să plouă momentan. Cam trebuie să plouă, da. Cred că trebuie să plouă pentru story momentan. Plouă mult, nu glumă. Cred că doar plouă, bă. Cred Nu cred că ai cum. cred că așa e aici, la Castle Moor. Cred că doar plouă, Da. da. Asta e. Sper că... Mamă, vreau să ajungi în altă zonă mai cu hope un pic. Bă, asta așa e făcută. Bine, e ok, se putea și mai rău. Dar Și cam așa sunt jocurile de la From, sunt foarte întunicate. Adică ăsta e știu, e cel mai friendly. cel mai friendly de la ei, da. E cel mai Ăsta e hopeful. Tibidabo ăla, nu? Nu, e altul. Altul. Da. Au e un popor nomad de băieți de ăștia care... Ce aș vrea să-mi iau de aici? Avem Pastor Sword. Bă, momentan... Nu cred că mi iau nimic, sincer, de aici. Ia să vedem, mai e gigant acolo, acum? S-ar putea să mai fie. Dar putea să fi resetat, nu? Da. Dacă ai dat pastime. Da. Unde... Sau? Nu cred că mai e. Ce naiba? O Nu, fi... sunt unii inamici care mor pentru totdeauna. Ei omor și rămân așa. E bifat. Da. Probabil ăla e ca și cum ți-ai grantuit acces în castel, știi? Omorându-l pe ăla. Da, exact. Știi? Ai bifat. Da. Ești worthy acum să intri. Hai mă, du-te că-s curios ce e în castelul ăla. Mergem acum. Mamă, ce e aici?
Soldații tăvăliți au petrecut aseară. Au petrecut Petrecere cu trapanele. Ia uite-i, sunt fix. suși. Petrecere cu trapanele și bere Da, pe banii Uite, lui puteți. mami și al lui tati. normal, că tu n-ai bani, că nu muncești. Intelligence, aici până dexterity. Și aici e foarte important să avem flacără. Construiau tunuri băieții. Da, văd. Și o să ne scoatem scutul, că scutul e de slabi. Noi ne descurcăm fără. Mă întreb dacă sunt alți player pe aici. De ce n-ar fi? Bă, să știi că l-am găsit pe unul la un moment dat și m-a ajutat aici. Peste puțin nu trebuie să... Sunt alea de... Da. Îl lasă și poți să îi aduci în lumea ta sau... Nu știu. Trebuie să... Ia uite-l! Ce faci, prietene? Nu știu ce a făcut ăsta. Băiatul țestoasă, Teenage Mutant Ninja Turtles. Păi mergi și tu ca el ia. Ui! Logic că e una Opa. care trebuie să vină din spate, adică evident. Dă-le până nu se mai ridică. Răguiță. Asta e puțin. Da. Aici foarte încet. Trebuie să facem așa. Trebuie să te iei de toți să te chinui. Nu, trebuie să-i dau doar ăsta agro. Fac! A omorât. Bă! Știi că am murit de foarte puține ori până acum, nu? Da, știu. Și că nu mi-am upgradat. Da, încă nu am acces în Round Table Hold. Ar trebui să pot să intru la un moment dat. E pe Stronghold-ul ăla? Nu este World Hub-ul, e safe zone-ul, practic. E un loc Păi ăla, cumva, da, ăla. Acolo. Păi nu trebuie să faci ceva, o misiune, ceva special pentru S-ar el? putea să trebuiască să intru la Margit. Și cred că asta o să fac momentan pentru că nu știu, poate aș putea să termin zona asta, dar mi-ar fi foarte greu pentru că nu am arma upgradată deloc. Hai, bro. Au foarte mult damage ăștia. Pentru că de mulți sunt. Ia să vedem. Uite aici pe băieți. Da. Acești demi-humani sau a fost o răscoală împotriva castelului. Cam Au asta câștigat ăștia răi. Da. Bă, ăștia au venit să, în mod normal ar fi trebuit să ajute, știi? Adică, din câte știu, cu ăsta nu o să ne Ia, punem. Samu. Nu, lasă-l pe cap de dovleac ăsta, că Mamă. trebuie... Greșeală. Trebuia să-i dau backstab, dar n-am reușit. Am dat greș total.
Așa. Iute, băiatul nostru. Se aude, își face de cap acolo. Taie niște prosciutto crudo. Băi, da, Așa. ție nu ți-e rușine? Așa a Chiar fost. n-ai obraz? Se urcă. Se urcă, nu? Îi dai direct în moalele capului cum ajunge. Cum iese... Dă-i! Acum, bă! L-ai ratat, nu! Ah, e ok, e ok. Trebuie să aștept să-și facă animația de urcat și după aia să dai în el. That's the trick. Ah, și plăcut e aici, îmi place mult. E foarte primitor, e cozy, Da. așa. Ca la mama Ia? acasă. Da, mă simt foarte în regulă aici. Ia uite cu... Ce s astea, mă? Păi, știi Mamă, ce se întâmplă, nu? sună un pic. Trebuie să fugim. Știm unde au dispărut ceilalți doi. Niște fluturi de lavă. Acolo trebuie să ajungem. Asta este intrarea în arena bossului cu care ne vom confrunta. La sfârșit. Așa, am Uite, revenit. Vezi? Vezi unde trebuie să ajungem noi? Ah, De aici. Aștept un băiat. mamă. Bă, am luat Point of Grace-ul ăsta, așa că o să... Da, poți să dai fast travel acum, nu cu Point of Grace-uri. Da. Ce bine. Da. Mă, cât de mare era harta, cum era? Și că nu ai voie. În Dark Souls nu așa era, până la mijlocul jocului. Ma. Da, nu avea hartă, de asta Nu e. avea hartă de asta imensă, da. Era... Aveai shortcut-uri peste tot. Level design total diferit. Să abțin să vedem dacă putem să facem level cu runele astea pe care le-am luat acum. Nu putem. Aici nu e un boss? Ba da, aceste rune vor fi Toate și sacrificate crăpi aici. la Margit de Felomen. O să luăm pe Rogier să ne ajute. Doar așa să avem impresia că avem o șansă. Că noi de fapt... Salut, Rogier. Hey! Hai mă să intrăm. Mamă. O să fie grav. Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. Emboldened by the flame of ambition.
Mai sar ca pe vremuri, da. Tot e bine. Must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell. Ăsta ți se pare ție așa că e un personaj foarte negativ și rău, dar, după cum ți-am mai zis, de fapt are o poveste tragică și el e unul dintre personajele pozitive, de fapt, din jocul ăsta, în ciuda aparențelor. Rogier ăla e ca un mercenar, nu? De poți să-l iei cu tine. Roger nu e mercenar, Ce e player? nu, e un NPC. E un Aia NPC zic. cu povestea lui. Bă! I-a dat stagger. Nu! Ah. E foarte bun ăla. Da, da, ăsta are și un second phase, asta e problema. Păi, știu. Nu nimic. Warrior blood must truly run in thy veins. Am Warrior Blood. O să moară acum Roger și va trebui să ne descurcăm singuri. Iarăși a dat stagger. Mă rog, în mod normal trebuia să iau asta în ambele mâini. Nu! Era să mor. Da, mă, după ce îi dai jos toată viața aia, mai are o viață? După viața asta, nu. Foolish ambitions to rest. Cine a făcut mă asta? Sunt așa, în jocul ăsta. Forgive me. I've been testing you Da, era doar un to test. see whether or not grace truly does guide you, and whether you are fit to face the challenge that entails. It seems my worries were unfounded. Torrent had your measure from the very start, whereas I merely pretended. There is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the Round Table Hall, gathering place of tarnished champions, Acum ajungem în guided by grace. Round Table Hold. Very well. Let my hand rest upon you for but a moment. Bă, mă duc să-mi iau niște cafea, bărbu. Du-te. And here we are. Asta e fix cum se numește? Round Din Table. povestea arturiană. Masa rotundă. Cum îi zice, că am uitat. Păi, Masa Păi rotundă, zis, da, gen. masă rotundă, da. Cavalerii mesii rotunde. Numai că în paragină n-am mai... Au plecat cavalerii și au lăsat aici săbile în masă. Normal că săbile astea au rădăcini. Se leagă de tematica jocului cu copacul. Oh, Și avea un prieten. I see you've just arrived. Welcome to the Round Table Hold. I'm Corin, a man of the cloth. I teach incantations.
the strength granted us by the two fingers and explore the sea so that one day, ensuring order. By the way, do you do? Most see. tarnished are blind to it these I see days. the guiding grace. You are well. What? Te învață incantații, băiatul ăsta. Noi nu avem faith, nu avem destulă credință în Dumnezeu, așa că nu ne putem folosi. May the golden order shine Suntem pe through you. magie. Cele două degete se află aici, încă nu avem acces la ele. Și asta, dacă te uiți la el, e tot un demi-human. Arată exact ca aia cu care ne-am întâlnit care- din Castle În Mall. castel. Da. Da. Ce mișto. You're a new face. No matter. Are... It's all the Zici că a same. stat sub apă. Da, are coarne. Lay out your arms. Let's get smithy. Cumva Miyazaki s-a inspirat din ideea de sfințenie a coarnelor. Dacă știi... Da, știi, Moise. Moise, exact, coarnele respective erau raze care aveau legătură cu divinitatea. Am înțeles că a fost un... Avea două înțelesuri, gen Horned și mai era și asta, ce ai zis tu. Și au început să-l deseneze cu coarne și a rămas cu coarne, dar nu se știe dacă asta era de fapt Da, intenția. da, cred că se leagă cumva ideea asta de coarne și de chestie sacră, sfântă. Cred că e de la cerb. Pentru că în Evul Mediu, cerbul era un animal considerat sacru, care avea o legătură cu divinitatea și avea coarne. Și cred că în timp a fost interpretată și reinterpretată ideea asta până s-a ajuns, știi, să prindă mai multe conotații. Și ai văzut că și Margit are coarne. Da. E cam același lucru și există un item în jocul ăsta în care este scris specific că coarnele erau considerate ca fiind sacre. Deci are legătură cu ideile astea. Miyazaki... Mai probabil. Da, să știi că Miyazaki a studiat foarte mult cultura Evului Mediu și a și fost în România să vadă niște... În România și, mă rog, în mai multe țări din Europa, să vadă catedrale în principiu. Și să se inspire pentru jocuri. Nu avem destule suflete, da. Back already, no matter. Stocul ăsta. Păi, mi se pare foarte bun. Dă și stun, e rapid, nu? Ce mai vrei? Da, hai să-l folosim. I see you've noticed the chains. Nothing special. E legat. I'm a prisoner and these are my chains. I'm trapped by the hold. I'm dying, smithing for you fools. That's all there is to it. No, don't read too much into it. My being a prisoner is no fault. Besides, despite my differences, the weapons get stronger all the same. Besides, it helps me forget. The Sheer Terror of Her, cred că se referă la Queen Marika. Și acum o să putem să punem și un eșovor. Să facem quality, deci nu avem ce să punem astea.
mergem pe aici. Momentan nu prea are sens. Nu știi, eu sunt total noob. I'm, well, just the honor of one's house. By the way, she's my servant. Take your eyes off if you find her. Da, foarte mult dialog. Ai să absorbi totul. Da. Dacă nu vorbești cu personajele, nu poți să... O să mai ești. nu poți să le continui povestea. Ce aș vrea de aici un arc pe care nu-l putem cumpăra. Aici un barbering. Te descurci și fără, asta e. Asta e. Și Daisy. O să încercăm să învingem NPC-ul de aici. Cumva, jocul ăsta îmi dă un feeling de joc din anii 2000, updatat la 2020. Da, pentru că păstrează foarte mult din structura și din modul Da. de joc de atunci. Da. Meniu, Da. nu știu, multe chestii. Health bar-ul, mana, toate alea. Anii 2000, PlayStation 2. Doar că cu hartă imensă și cu story și cu... Nu! S-a healat nenorocit asta. Ia uite mă, bă! Ce mă? Ce credeai? Care nu e foarte bine primit în acest round table hold. E foarte nou și trebuie să-ți Să-ți câștigi dreptul. câștigi locul aici. Așa, dă-i direct, n-a vrut, nu s-a înregistrat. Era să te ardă cu coasa. Nu? Bă, da, asta se healează așa când vrea ea? Acum puteai să le... Acum ai murit. De 4 ori. Mamă, dă și cu... Aoleu. Păi stai. Dacă o pas pe asta se deschide poarta? Asta era. A, e așa. Ce arc acolo? Wow. Nu! Da, și eu cred că se dezlănțuie prea mult. Ha, gata. Aia a fost nu mai gata. Ne întoarcem în Castle Morn. În Peteponchion. Așa. Ia
Uite, bă, cum e cerul. E frumos. E foarte frumos afară. Merge așa de o plimbare. Mamă. Deci să te arunci. Și eu sunt deschis aici la piept. Nu vrei. Nu vrei să te înfăfolești. Uite-te și tu. Sunt golaș, Ah, îmbrăcat sumar, simt frigul în oase. mai pui ceva pe el. Nu se mai poate pune nimic. Sari de aici. Știi ce bine e? Bă! Să știi că n-ai zis rău. Ia uite. Ai zis chiar bine. Nici nu știam de shortcut-ul ăsta, acum l-am descoperit. Ai descoperit, uite. Băi, de ce ești supărat, a? Dă-i, dă-i. De ce ești supărat? Mamă, săracu. Urâți mai sunt ăștia. Foarte urâți. Nu! Aici avem o fantomă. Da, nu o să stăm la taclale cu ea, că murim. Da. Ia vezi, poți să mai dai un shortcut? Bă, de aici nu cred că mai pot să dau. Da, ba da. Deci, păi, normal. Da, aș vrea să mă duc în turnul ăla, cred că avem niște... N-ai mă nimic, e shortcut, trebuie să-i bați pe avem o toți. recompensă ceva acolo sus. N-apuci tu recompensa. Bă, oh! Bă, dar nu-i frumos ce faceți. Ai văzut? Mamă, Ce al ușor dracu. e. Ce ușor e dacă ai magie. Să vedem. Știu că era ceva aici în turnul ăsta. Eu zic că nu era mare lucru. Ia, hai să vedem. E un Ia să cufăr. vedem. Avem un talisman. Talisman. Și n-ai niciunul, nu? Enhance final hit of the chain attacks. Ultima lovitură din... E bun, pune-l acolo. Păi e bun, chiar e bun, e un talisman bun ăsta. Asta ți-am zis că e ceva important. Bă, cum e locul ăsta cu deschidere la mare. Deci tu, A blocat? Ah. s-a blocat într-o secundă. Nu știm de ce. Și de aici... A. Totul logic. Mamă, ce e? E de ăla. Scarab, Sujuj. în viață scarabul. Zbaran. Sparan. Uite, un item. Tarnished Golden Sunflower. Lush flower blooms facing the earth tree. Materials for crafting items. Fate that still retains holy essence. Crafting material. Whee! Huh? Whee! Whee! No! Aia a fost. Și aici nu mai suntem chiar așa de... Nu mai ne luăm chiar atât de multe lan. Oh, Sweating Stones. Asta
O să ne ajute să ne Ești... gradăm ce faci? arma. Mai e un... Bă, aici jos e moarte. Grace ahead, therefore seek east. Șobolan! Slujiți. Ai văzut? Perfect. Te-a ajutat Mi-am luat ăla. un mesaj, da. A fost prieten. Ah, Da, de ce? ia uite-i, O mă. să... Au venit 2, sunt 3, cât sunt? Au venit toți șobolanii de acolo. Bă! Uite-i pe ăștia. Hai de mine. Da, mă, dar suntem direct acolo acum, nu? Suntem? Bă, nu știu. Da. E ok, ne-am recăpătat turnele, care oricum nu erau multe. Și acum te bați cu ăla, nu? Și acum, da, o să urmeze boss-ul. Uite-l, acolo, ne așteaptă. Avem foarte multe, cum se numeau astea? Santinele din Sant- Matrix. Nu, alea erau caracatițe, astea sunt jellyfish, cum le zice în română. Meduze. Meduze, multe meduze. Da, și 6. Da, de ce? Bă, De ce vrei tu să fii rău? deja îți trebuie level. Că văd că... Bă, nu e ușor, ce avem noi aici, nu e... Doamne ferește, dă-i odată că îmi bag picioarele în el de... reptilă. Se bate greu, mă, ce vrei. Hai, sar pe corci și dă-le. Așa... Dă-le... Păi ocolești toate meduzele astea. Mezduz de... Ia! De-abia aștept. Am aud la picioare. Și eu de-abia aștept să murim aici. Fie... Era ceva parcă prin spate pe aici. Acolo e ceva. Lângă crabii ăștia. Da, niște sugeți. Te-ai blocat? A fost băiat. Ideea e să nu te panichezi. Asta e... Trebuie să te panichezi, că asta și vor ăștia developerii, trebuie să fii cu ei acolo. Asta așa e. Și acum o să vedem Acum dacă bați. putem cere ajutor. Bă, da, e un cineva. personaj acolo în spate. În spatele cetății e ceva negru. Normal că e ceva. Aici. Ia să-l vedem. Ce e ăla, mă? Nu putem să-l vedem aici. Păi nu. Nu, e părea. tot în... Mamă, dar nu e nimeni aici. Hai, mă, intră. Dar mi-e Ce... frică, bă. E, căcat. Du-te, mă, și mori. Te duci și-l bați. N-ai ce să mai faci. Nici nu pot să-mi dau. Leonin Misbengotan. Foarte agresiv. Asta e chestia asta. E agitat. Aia a fost. Mamă, ce ți-a dat. Ți-am zis. Da, s-a încărcat cu ură și ți-a dat. Uite, că nu-i nimeni, nu? Doamne ferește. Ma. Aia a fost. Păi pe ăsta nu-l bați, mă, zic eu. Ba da, o să-l bat.
Învață multe despre viață, jocul ăsta. Să fii perseverent, să încerci. Uite, acum îi dai mai mult de meci. Înveți chestii despre tine. Dar s-a și domolit ăsta un pic, sau mi se pare mie. Acum a nebunit din nou. S-a domolit rău de tot. Ia uite-l, bă! Mamă, când vine... Nu, trebuie pedepsit. Păi da, cam, și-o cam cere asta, e cam nesimțit. Păi ce ai făcut, mă? Fugi? Am plecat numai. Nu am șanse prea mari să-l bat. Uite-i pe ăștia. Așa că voi alege niște victime mai, Din ăsta e, așa, săracul. mai ușor de... Se mișcă un pic ca Hercule. Știi? Uite, uite, Da. uite. Au animație. Ia. De ce oare nu se știe? Ba, da, se știe, pentru că sunt foarte mulți NPCs de ăștia de ecran în același timp. Sunt foarte mulți NPCs și noi nu avem GeForce 4090 cu i17 și cu 100.000 de giga de RAM cu... Cred că și aia afectează. Cu siguranță. Nu! Mamă. Ăla cu focul e... Dar nu e mai simplu dacă... De fapt nu e mai simplu dacă te dai jos de pe cal. Nu e deloc mai simplu. Oh. A fost dat jos de pe cal fără voia mea. Bă, cafeaua pentru tine n-are efect diuretic? Nu prea. Eu mă duc să mă piș de 100 de ori după ce beau cafea. Da, nu. Da, Nu prea. elimin toată apa. Am observat, e pe ceas. Da, Interesant. trebuie să dau un Google search să văd care e faza. Sigur are efect diuretic. Adică dacă mie mi se întâmplă, nu pot să fiu singurul. De ce te iei tu de băieții ăștia atât de mari? Pentru că vreau să intru în posesia a ceea ce care ei acolo în spate și trebuie să căsăpesc unul dintre ăștia ca să fiu Dar văd că proposul sunt, câștigător al pasivi. unui item din acel vagon. Acea caleașcă. Înțelegi? True. Acum o să merg aici ca un nesimțit. Să fur asta Și fără pleci. niciun fel de jenă. Și să Great plec. axe. Exact. Asta e chiar bine ce ai făcut. Ce simplu a Smart. fost. Dar înainte o să-mi iau și runele, că nu plecăm ei fără rune. M-au Ce le-a făcut? dezmoștenit ăștia de ce era al meu. Da. Da. Și acum... Bă, nu era un point of grace pe aici, oare? Ah. Pe acolo. Ah, Nu, nu. nu. Hai, Pushing face. it. Să mergem
Ia, o ruină. Niște fragmente. O să ne batem cu dragonul, Filip. Tu îți dai seama cât de mult s-au chinuit ăștia să facă harta asta? Evident. Facă fiecare zonă și să aibă o trecere seamless, știi? Îți jur De că la o zonă la alta. e prima dată când observ că e un item acolo, să-l luăm, dar nu chiar acum. Păi bate ouăle alea cu sulf. Să vină Să dragonul. e... Aoleu. Mamă, cât de tare. Ce mă? Ce intrare șmecheră. N-am luat de ce a luat cal. Bethesda Take Notes, știi? De-alea. Băieții de la... Băieții care au făcut Skyrim-ul. Fiți atenți aici cum se face de fapt. Ah, Bine, să nu... Jocul ăla e cu 10 ani aproape mai vechi. asta așa e. Dar tot, na, e bine de... E bine de... Știu și de văzut cum se face un encounter cu un dragon. Cu un dragon, da, să pară mult mai epic și mai grav. Exact. Tu ce crezi, mă, nou Elder Scrolls o să se ridice la așteptări? Nu prea cred. Și eu am impresia că au tras... Hai mă, coaie. Vine pârjolul, bă! A dat. Oricum, e foarte legit făcut. Dar am văzut că mai încolo te bați cu dragon de aia din celpelești, de aia, răi de tot. De tipuri de dragon. Tipuri de dragon, da. Ce mișto, are păr pe coadă, are pene, nu știu ce neba are. Da, mi se pare că au lungit-o cam tare cu Elder Scrolls-ul. Am scăpat ca prin urechile acum, nu știu dacă ai văzut. Am văzut. Băi, știi ce ar trebui? Aoleu. Dacă punem mâna pe God of War nou, O, stai puțin. nu! Nu! Fac, ți-a dat stagger. Gata. Nu! N-a fost. Aghil. Flying Dragon Aghil. Te-a călcat în picioare, ești nebun? Nu. De la unghie. Nu! Bă. Păi totuși te-ai luat de un dragon și n-ar trebui să fie... Exact. Trebuie să fie foarte grav, totul. Are semn. M-a pierdut. Aha. Stai liniștit că... Îi dai două bucăți imediat. Te vede.
Bă! Da? Trebuie să-ți mai bagi în HP, îmi pare rău, e prea one shot. N-ai de ce să joci așa. Tu vii cu săbiuța, ești nebun? Vrei să bați... Îți trebuie un tank să-l dobori pe ăsta. Nu, mă, nu, eu zic să te potolești. N-ai încă HP, ții one shot. Ah, te-ai întâlnit cu Dobre, crabul Dobre. Da, Bă! hai că-ți mai dă și ăsta așa să simți că ai greșit. Ouăle astea cu sulf. Da, n-ai... Nu mă iartă nimic. Ciudat. Exact. Ai! Boy. Ok, nu știu exact unde mă duc aici, știi, nu? Tigriff Tunnels. Tigriff Tunnels. Băi, n-ai cum să ții minte tot, nu știu, e... Bă, eu am un brief foarte bună pentru chestiile astea. Da. Hai să vedem dacă murim sau nu aici. Dă-i, mă. Trebuie blank weapon. Trebuie un blank Se weapon. pare că ești underpowered. Momentan trebuie să te duci să-ți mai faci chestii. Sunt de underpowered. Pare că e o chinuială destul de mare. Trebuie... Asta ar trebui, dar pentru asta am nevoie de dexterity puțin. Și de level. Și nu am nici una, nici alta. Și nici. Exact. E mișto că fiecare zonă de asta mică are povestea ei. Probabil dacă stai să afli ce cu asta, nu? Bă, nu chiar toate tunelele astea, toate catacombele au, da? Sunt, În mare. Se leagă între ele, da, au, sunt unele care chiar sunt unice și au o poveste și ceva al lor, știi? Se deosebesc destul de bine de celelalte, dar nu se aplică la toate, să știi. Opa. Opa, așa, bă. Așa. Grisec Tunnels. Nu știam. Erau agățați de pod sus și au căzut. Foarte bine. Aici o să regăsim pe patches. Nu putem să... A, asta e ăla din... Am fost invadat, ok. A, da? Unde e? Uite. Dar nu e NPC, nu e player. Ah, wow. NPC care te invadează, what? Da. Trebuie să fiu ajutat. Just blood. E băiatul la coșul de metal pe cap care m-a ajutat și noi. Acum trebuie să nu lăsăm să își bea... Gata, l-am omorât. E duvia. Normal că nu putem să o purtăm.
level. Să mai punem dexterity. Zi-mă, Filip. Zic, mă. Ce să-ți mai zic? Ăsta e un personaj care apare în toate jocurile FromSoft, Patches. Patches. You scheming little thief! The gods demand repentance! Cough up your coin! All of it! Wait, please! I surrender! White flag and all! Of, Nu pot să-l omor, nu? nu, ba, poți, dar trebuie să fim Finally prieteni. come round, have you? I knew you would. You're a man of reason. E băiat. True and true. Well, what do you... Now, how did I get... I took you for a demi-human or some such. An innocent... Well, water under the bridge. Water under the bridge. Forgive and A forgive. true man of reason. I'm Patches. Patches Ăsta the untethered. Tarnished like you, pedepsește only free-spirited. Nomadic, you might say. Only for now, persoanele care those retired soldiers sunt turned foarte greedy. bandits. They're paying for my gruel. In exchange for my, well, but honest. Face bine ce face. So don't be a... I'll be ready to Că de-aia ai win a văzut, deal am come luat next time. ce era în cufărul ăla și după aia a apărut. Don't forget, I'll be ready to weep. Don't forget, I'll be ready to weep. Rog, și poți să cumperi iteme de la el mai târziu. Aici mai avem ceva. Să ne întoarcem la suprafață. Bă, mai am nevoie de cafea, dar nu mai am cafea. Să găsim o sponsorizare pentru cafea. Bă, cum ar fi? Ar fi genial să găsim un sponsor de cafea pentru... Origo. Nu că e nașpa. Nu, fără... Nu că nu-i nașpa, dar... La un moment dat ți se ia de gustul ăla de Lavazza. speciality coffee. Lavazza, legit. Vorbim cu băieții de la Lavazza. Bă, ca să meargă bine canalul, trebuie să băgăm multă cafea în noi. Da. Și credem că am putea să facem o afacere de pe urma căreia să profităm. Exact. Să profite ambele părți. Tarnished. You stay the path. Stay the path. Just remember, don't know your emotion. Asta Be on your way. Perhaps we'll... mă tot avertizează. Honest. Fellow tarnished. Acest fel de chestii rele și avem și evident o altă catacombă. Ia să vedem. Arc. Catacombs. Avem acum destul pentru level. Nu prea cred. Practic. Uite dacă folosim asta. Butoane.
Twin Blade-ul ăla, care e foarte folositor. O să devină din ce în ce mai greu o perioadă până faci niște upgrade-uri sănătoase. Cam așa. Și e nevoie doar de 2. Ai văzut? Că l-a omorât fix când era să mă atace. Așa, mă. Și acum mai e unul. Nu m-ar mira. Să mă întorc aici și să-mi bag level cam destul acum. Am 1900. Bagă viață, bagă ceva. Nu, să-mi bag în dexterity. Și vreau să bag și în viață. Acum să purtăm ăsta, care are mult mai mult damage. Ia uite ce drăguț. Șmecher. Și o să dăm skip. Atunci aici. Trebuie dat skip. Dăm skip direct aici la boss. La boss unde... Păi mei, Grave Duelist. Este un gladiator. Da. Fix asta e. Ah. Grea pe atac. Aia a fost. Aia a fost. Oh. Dai. Hai, mă. Să plec. Bă,
ăsta, nu pe ăia. Bun lupi ăștia. Dacă ar și veni aici, știi, ar fi... Chiar șmecher. Nu știu. Bro! Da, ați băguiți? Ăla s-a băguit. Oh, nice. Vezi că face ăsta ceva. Nice. Dai, ba. Mamă, dar câte atacuri mai are ăsta, mă? Cum asare, face ceva ea. Lasă lupii aia să... Se cam grăbesc lupii ăștia. Ia. Top! Du-te, bă! După viața asta, nu. Ce asta? Ia uite, mă, bă! Mamă, dă și cu... Ha! Nu! Ha, gata. Aia a fost. E agitat. Aia a fost. Fac, ți-a dat stagger. Nu, mă, nu. Eu zic să te potolești.